ea este Monica. Salut! Alexandra mă învață să fac un tort de mere cu caramel. Da. Și vă arătăm și vouă. Bună, dragii mei! În acest video, prietena mea minunată, Ale, care gătește plant-based, vegan, mă învață să fac un tort delicios de mere cu caramel. Iar eu, ca un student curios ce sunt, pun în practică ce am învățat și la finalul videoului o să vă arăt și vouă cu ce mi-a ieșit. Gustăm împreună. Pe parcurs o să vedeți filmări cum am făcut eu singură tortul. Vă invităm să gătiți împreună cu noi. Ale ne dă toate indicațiile, pas cu pas ce avem de făcut și extra ne spune și alte sfaturi și pointuri faine. Până fierbe caramelul, eu vă povestesc puțin despre Săcărâm. Haideți să-i dăm drumul! Suntem în bucătăria lui Moni, în Hunedoara, în satul Săcărâm. Este foarte, foarte fain. Moni mi-a recomandat să-i ofer o rețetă de tort și m-am gândit să o ajut pe ea să înveți o rețetă cu mere și cu caramel. Și o să începem să vă prezentăm ingredientele. Totul este vegan, Moni, dragă. O să facem tortul dintr-un blat și o cremă. Deasupra o să punem mere înăbușite cu caramel făcut de casă. Pentru blat, de obicei, folosesc fructe uscate și cereale. Eu am găsit acum de la Lidl niște muesli, cereale și semințe perfecte. Așa. Și sunt un preț foarte, foarte bun. Sunt bio, adăugăm un blat prune uscate și sunt foarte bune să lege blatul. Foarte bune și să rămână așa. O să folosim ulei de cocos, lapte vegetal, de soia, ce are o tentă de dulce, deci e perfect pentru un tort. Folosim caju hidratat și acum dacă vă grăbiți, am câteva secrete. Normal caju se lasă la hidratat între 6 ore și peste noapte ca să poți să folosești ca și cremă. Îl poți folosi mai repede dacă îl pui să fiarbă în apă, 15 minute. Până te dai cu... Da, până te pregătești pentru un video. Așa. Sau dacă ai 2 ore, doar pui apă fiartă peste el și lași 2 ore și ți se moaie. Ok. Pentru mine a fost prima dată când am văzut tehnica asta cu pus în apă și e ca și cum ar fi stat de aseară. E moale. Și eu acum o să fac blatul. Și o să pun, prima dată, punem... Imaginați-vă că doar fulgi. Dar, de exemplu, dacă vreți să puneți și semințe, puneți semințe. Da, acum rețeta asta e făcută doar cu fulgi de ovăz. Un mix de fulgi de ovăz. Spune-le și că folosești super aparatul tău. Da, folosesc super aparatul Thermomix. Vă recomand să aveți un blender care toacă pentru făcut blatul. No, Thermomix-ul e foarte, foarte bun când vrei să faci făină, dacă vrei să blendezi supe, super fin sau creme, orice vrei să tai, ăsta staie și gătește. Gătește singur. Îi pui tu ingredientele și el își face crema. Eu nu lucrez astăzi pe cantități la tortul ăsta, am zis să fie ceva foarte intuitiv, așa că o să mergem așa la ochi. Să vă arăt și forma noastră de tort. Deci nu normal fac în formă de tort, am zis să facem într-un vas de iena, pentru că suntem în vârful dealului și nu avem forma de tort. Da. Prima dată vă puneți cerealele. Puteți să vă imaginați că puneți ceva într-o cană jumate, dar gen cană de ceai de la noi. Dar nu există mai mult sau mai puțin și dacă vă rămâne, poți să folosești ca și granola, lapte sau poric, poți să-l faci cu lapte să-l fie. Eu aici am cam 130 de grame, da, Thermomix-ul are și cântare incorporat. Mai punem aceste prune. Am pus cam 100 de grame. Deci am pus aici fulgi de ovăz cu semințele și prunele uscate. Dau drumul la blender să se macine. Auzi. I-a tocat pe toate. Tot. Wow. Bun. În cazul ăsta o ieși super, super fain. Deci este foarte, foarte măcinat totul. E și lipicios. Asta vă interesează. E destul de lipicios. Deci trebuie să puteți să-l modelați în mână. Uite, Moni, stimați. Dacă aș vrea să fac așa o chifteluță cu el, Face, să se lipească. da, face chifteluță. Și acum o să îl pun în tavă eu. Dar bine, nu este o regulă cât de lipicios trebuie să fie sau cât de stick. Ideea e să fie lipicios și dacă tu vrei să-l faci și mai lipicios și cu mai multe chestii, poți să-i pui și nucă, ceea ce e super, super bun într-un tort. Putem să punem și nucă. Hai să punem și nucă. Punem și nucă. Prea era la îndemână acolo. Da. Așa. Așa. Asta este... Trebuie să arăt bolul meu de nucă. Asta e bolul meu de nucă. L-am primit de la o prietenă. Este făcut cu tehnica șervețelului. Este cadou de Crăciun pentru mine. Mulțumesc, Adelina. Punem, cred că vă intră prima dată în mână. E totul intuitiv. Atâta nucă. Moni, tu mai vrei să pui și niște nucă? Da. Binecuvântăm cu un pic de nucă. Așa. Vreau să pun nucă. Așa. Și după aia mă vreau niște nucă să mănânc. Okay. Hai că e bine, nu? Fine. Good.
se mai lipește. Ideea e că de acum încolo decizia e a voastră. Dacă vreți să mai pui miere sau vrei să mai pui niște fructe ca să-l mai legi un pic, poți să faci chestia asta. Acum îl punem în forma noastră. Da, e ok. Perfect. Dansul emoțiilor. Bam! De ce să ai emoții alea? Este prima dată când filmez. L-am luat Cam ca să așa vin să arată. vi-l arăt. Așa arată blatul. Așteptăm până pune restul, deși l-aș mânca așa. Da, următorul pas după ce faci blatul, trebuie să-l pasezi. E frumos o lingură, Eu ce să învăț. da? Și îl pasezi și așa se încheagă și mai tare. Dacă tu vrei, poți să-l bagi la congelator pe el singur și îl poți tăia ca batoane, gen să ai așa snack. De sigur că sunt la linie astea, știi, că arată așa frumos pe straturi. Și după ce curățați blenderul sau nu, că nu este nicio problemă dacă aveți el câteva fire de nucă, cam acum de cremă. Ne-am întors, s-a terminat bateria de la cameră în timp ce filmam, deci voi n-ați mai văzut cum am făcut noi crema, așa că o să facem încă puțină cremă, ca să vedeți cum se face. Imaginați-vă că aici sunt 250 de grame de caju. Care au stat la hidratat. Ok, am pus caju, o să pun lapte, undeva la 150 de grame. Punem ulei de cocos, tot 150 de grame. Deci dacă noi îl punem la congelator, când îl scoatem din congelator, din cauza lapte de cocos, se poate tăia și se poate să stea. Rămâne fix. Da, surpriză. Atât. Miere, 2 linguri de miere. Dacă vreți mai dulce, puteți să puneți mai multă miere, dar eu cred că 2 linguri e suficient pentru că o să avem și caramelul. Asta nu ne mai Am mai trebuie. pus lămâie. Lămâie. Se pune o jumătate de lămâie mică. Puțin. Imităm acum. Pac, pac, pac. Și puțină esență de vanilie. Puțină. Undeva la Dr. Oetker și este foarte, foarte concentrată. Deci 2 picuri, cam 2-3 picuri și praful de sare. Punem un praf de sare ca să dea un gust mai bun la dulce, să îi se simtă aromele la ingrediente. Bun. Toate astea s-au pus și acum îl blendăm. O să se mixeze timp de 1 minut, ca să ai o cremă fină. Facem gălăgie. Bun, și acum, evident că gustăm. Moni, hai la front, hai la gustat. Vin la gustat. Ok, te naște pe asta, vedem ce părere ai. Foarte bun. E bun, e foarte bun. Îl pun aici și acum o să-l punem peste formă, peste blat. Așa arată crema. Cred că se vede, nu? Da. Se vede, e frumoasă. Foarte frumoasă. Îl punem peste blat. Întindem. Așa, perfect. Ți-am lăsat ție să guști. Așa. Și întindem uniform pe blat. Așa, wow, wow. Crema asta, după ce ai întins-o, o să o pui în congelator undeva la 15 minute, 10-15 minute, ca să poți după aia să pui, așa arată, e destul de lichidă, adică dacă pui acum niște mere, o să se scufunde. Nu e o idee rea, dar noi nu o să facem asta. O punem la congelator. Bine ați venit la Cooking with Moni and Ale! Așa, pentru ce? Pentru un tort bun. Pentru tort Și bun. pentru noi. Și pentru noi, pentru natură Și pentru natură. și pentru iubire. Cheers. Te rog, dacă vrei să tai tu merele. Da. Puteți să folosiți orice tip de măr. Eu am luat mere golden de România. Tai în feliuță să vedem oare-s dulci. O să încerc să văd dacă sunt dulci sau apre, atunci depinde cum le gătiți pentru tort. Eu încep și curăț. Da, chiar dulci, nu mai trebuie absolut nimica. Cu coajă cu tot. Am luat mărul, l-am tăiat în jumătate, mai tăiem o dată, îi scoatem sămânța și apoi îl punem aici și îl tăiem felii. Așa, mai nici prea groasă, nici prea subțire, cam jumătate de centimetru e ăsta. Da, aduc ruleta. Cam jumătate de centimetru. Jumătate de centimetru și le pui în bol. Și pentru tortul nostru o să folosim 3 mere. Doar 3 mere. Dacă vrei și mai multe mere, și mai multe mere. Merele s-au făcut, sunt moi, numai bune. E bine să le faci așa, un pic înăbușite, pentru că nu se oxidează. Indicaia ca să facem caramelul nostru de casă.
O să folosim zahăr alb, poți folosi și zahăr brun, este foarte, foarte bun. Aici avem obringuri de zahăr, de astea, gen așa. Se încingă tigaia un pic, da? Și laptele, folosim și lapte care va fi cât să acopere zahărul. Asta depinde. Cât vrei caramelul de tare sau de soft. Dacă pui puțin lapte, devine tare ca piatra. Dacă pui lapte mai gras, noi când folosim lapte de soia, e ușor gras, dar nu este ca un lapte de cocos, de exemplu. Dacă pui lapte de cocos, îți iese mult mai maleabil și când se răcește, știi? E caldă. Și o să punem zahărul, poți să amesteci un pic, să-l pui pe toată suprafața tigăii. Am învățat și o tehnică în care pui un pic de apă deasupra și îl poți lăsa să se facă singur, timp de 10 minute. Putem să folosim tehnica aia acum. Și apoi pui laptele și tot dai la manivelă. Trebuie să fii lângă el. Cred că o să pun un pic de apă, să lăsăm să se facă singur, știi? Ok. Bun, deci am pus zahărul, apă de aici. Ba, uite, că începe. Poți să-l amesteci de tot. Deci acum am pus să-l amesteci pe tot, așa. Da, bun. O variantă foarte rapidă pe care am văzut-o eu la cineva, un bucătar de pe YouTube, tip super bun, în toate modurile. El pune zahărul pe tigaia încinsă, am pus deja zahărul pe tigaia încinsă, care începe să se... El arată așa acum, deja s-a topit la fund, se fac o coloașe. Da. Nu știu dacă vedeți. Da. Și acum punem apă. Și acum punem apă cât să acopere. Și trebuie să amesteci cu un ten un pic, ca să-l desfaci. Și acum se lasă timp de 10 minute, cam așa, 5 minute, 10 minute până se arde vorba aia, dar să fie un miros de zahăr brun ars cumva. Și nu mai ating. Acum am pus zahărul, peste care am pus un pic de apă cât să-l acopere. Și l-am lăsat undeva la 10-12 minute. Ideea e că trebuie să se topească, să se caramelizeze. Aibă așa un miros de ars, dar nu foarte ars. În sensul că, da, un miros de zahăr ars și să aibă culoarea asta maronie. Și acum o să punem niște lapte. Acum, cred că intră undeva la o cană de lapte. Și o să fac chestia asta. Și amesteci ca la mămăligă un tel. Acum îl mai lăsați un pic până se omogenizează foarte bine, se face ca un sirop de ăsta foarte, foarte gros. Deci acolo am pus undeva la o jumătate de cană, din cana noastră de lapte. Și mai punem tot așa o jumătate de cană și deja începe să se facă, vezi? Boni, între timp, te rog, poți să scoți din congelator tortul nostru și o să punem merele deasupra. Ne aranjăm așa frumos. Povestește-ne, Moni, despre această căsuță în care am venit eu să o vizitez. Noi suntem într-o căsuță la Săcărâm, într-o cabană, în care eu îmi petrec aproape tot timpul aici, iar din când în când vin oameni faini așa ca și ale și ne vizitează. Căsuța are 12 locuri și câteodată o închiriem pe toată. Alteori vin musafiri, Da. care ocupă doar o cameră. Și bucătăria. Și bucătăria, din fericire pentru noi. E o zonă foarte, foarte faină. E așa pe un deal, păduri multe, un loc foarte fain să vii să te relaxezi și să simți că te conectezi cu liniștea și cu natura. Și merită să veniți până în Săcărâm. Satul acesta a fost foarte cunoscut acum câteva sute de ani, când un om a descoperit că este foarte mult aur aici. What? Și Aur? au venit căutătorii de aur din toată Europa și s-au stabilit aici. În secolul XVII erau mai mulți oameni aici decât în Deva. În momentul ăsta sunt 5 biserici. Asta înseamnă că erau atât de variați oamenii și atât de multe culturi erau atunci, încât și-au construit fiecare propria lor biserică. Acum, cândva prin anii 90-2000 s-au închis minele de aur, dar în continuare locul are așa o magie și este recomandat de foarte mulți oameni ca având o încărcătură energetică bogată sau doctorii spun să venim aici să respirăm aer curat, mai ales când
minte ai pus-o la încercare. Și suntem aproape de pădure. Este o pădure care se numește Pădurea de Argint pentru că e plină de fagi care au scoarța maronie argintie. Și acolo în pădure este și un izvor care se numește izvorul lui Franz Josef, iar legenda spune că împăratul Franz Josef a venit aici, a băut apă din acel izvor și s-a simțit minunat și atunci au botezat izvorul după el. Ce bună ești la istoria. Acum sunt foarte multe cabane și foarte mulți oameni care nu mai locuiesc permanent aici, dar au rămas și câțiva săteni care duc acea viață simplă, n-au mașină, au cal cu căruță și așa și aduc lemne și își transportă fânul pentru animale. Se cresc afine multe în zonă. No, între timp, tot zahărul nostru cu laptele a început să se facă, să devină așa un fel de sos mai gros. Let me do it! Hai, Ca să nu te rănești. No, las. caramelul ăsta vegan, eu când e foarte, foarte, foarte fierbinte și să aveți grijă. Când îl amestec acum, îl simt că este așa mai, pune un pic de rezistență și miroase chiar super, super bine. Așa, dar să nu lăsați singur, trebuie să fiți lângă el. Are nevoie de atenție și de iubire ca să poată să ajungă stomacul vostru. Și acum, el în mod normal trebuie să stea să se răcească un pic ca să putem să-l punem peste mere. Ceea ce este blatul cu crema, a fost în congelator vreo jumătate de oră deja. Nu e perfect tare, dar e perfect tare încât să pui chestii deasupra și să nu cadă. Nu se mai mișcă, nu mai... Acum așez merg. Da. Îmi place că stilul tău e straight from the bowl și eu stau așa și le pun fiecare. Îi se aranjează frumos. Să le nivelez ca să ai tot crema pusă cu mele. Wow! Da. No, salut! Acum avem produsul final. Am pus toate ingredientele alea, le-am băgat în congelator. A stat tortul peste noapte, mai mult decât o vrut Moni. Asta e. De obicei, Wow! da, încă curge. Curge caramel! Wow, ce bine arată! O sta cam, ce să zic, jumătate de oră până să se înmarmoaie ca să poată să fie tăiat. Și acum Ale o să-l taie. Și miroase super bine, încă are mirosul lui. Abia aștept să gust. Așa. Și acum hai să-l tem, vedem testul final. Stai de aici. Așa. Și Coco se uită curioasă. Wow, arată super bine. Cam așa arată. Se vede foarte fain și blatul. Abia aștept Și Moni o aranja merele foarte frumos, se văd acolo o grămadă. Facem un test așa de gust. Mie îmi place să mănânc cu mâna. Mi se bat tacâmurile overrated. Acum încă e tare un pic, e ca un ice cream sandwich. Da. Foarte bun. Deci crema asta are gust de cheesecake. Foarte bun. Super. Super bun. No, păi, mersi. Sper că v-a plăcut și experiența pentru mine a fost faină. A fost prima dată când am făcut un video cu cineva, mai ales, care m-a ajutat foarte mult, cu Moni, despre mâncare. Spune-ne câteva cuvinte despre tine. Păi, mă numesc Alexandra, trăiesc momentan în Cluj-Napoca, sunt un călător, mă mut din loc în loc. De obicei, în ultima vreme mă mut pentru tot felul de retreat-uri ca să gătesc. Îmi place mâncarea vegană, de felul meu sunt vegetariană, dar gătesc vegan. Îmi place foarte mult să fac combinații din tot felul de plante și semințe și mi se pare că descoper tot timpul ceva nou. Îmi place creativitatea și arta, îmi place super mult să fiu în natură și simt că îmi iau de acolo inspirația pentru tot ceea ce fac. Foarte frumos. Mulțumesc! Curând o să mă găsiți și pe pagina de Facebook cu un mic și de Instagram cu un se zice, că-s nouă, din pădure, cu un mic loc în care o să-mi pun toate preparatele și pe viitor o să te și foarte curând o să puteți și cumpăra dacă vreți să cumpărați chestii făcute de mine. Până în alta o să punem Instagramul tău personal. Da. Cine vrea să te găsească sau să-ți scrie. Da, exact. Și puteți să intrați în legătură cu mine și dacă vă place să mergeți la cabane și să faceți chestii și aveți nevoie de cineva care să vă facă chestii de genul și mâncare și mai multe chestii în domeniul de vegan și al naturii, call her. Aha, ce drăguț! Așa. O recomand cu căldură din toată inima. Mersi, Moni. Pa! Mulțumesc! Namaste! Ale. Namaste! Bună din nou! Am venit din viitor să vă arăt cum e și tortul. Delicios!
Minunat! Foarte, foarte bun. Mulțumesc mult, Ale, pentru vizita ta la Săcărâmb și pentru că ai fost de acord să filmăm împreună. Datorită ție voi servi musafirii cu un tort delicios. Îi mulțumesc și Adei pentru că a avut răbdare și m-a ajutat să filmez, cum am făcut eu singură tortul. Ce vreau să vă spun, am învățat și am aranjat mai frumos merele de data asta. Am avut forma potrivită, dar n-am mai avut blenderul profesional și am reușit chiar și așa. Dacă eu am reușit, puteți și voi. Poftă bună! Pe curând!